Salut! La sfârșitul anului trecut am făcut un clip legat de îmbunătățirile și modificările pe care le adusesem mașinuței mele la nicio lună de când a fost livrată. Și de atunci au mai trecut vreo 7 luni de zile și s-au adunat ceva modificări și îmbunătățiri și am zis că merită să fac un rezumat cu toate aceste modificări. Cel mai multe sunt la exterior, dar sunt câteva și la interior, așa că hai să începem. La exterior am făcut mai multe chestii în partea din față. Am acoperit cromul din grilă cu un colant negru, imitație fibră de carbon. Sigla Dacia am vopsit aici literele din interior cu verde. Am schimbat și numerele, pentru că acum știți că mașinile electrice în România beneficiază de numere verzi. Deocamdată nu există niciun beneficiu palpabil pentru aceste numere, așa că dacă nu vă place culoarea verde, mai puteți amâna încă schimbarea lor. Apoi aici elementul de sufar, care era portocaliu, l-am vopsit inițial în gri, dar nu era foarte bine, și apoi l-am vopsit în verde când am schimbat și numerele. Cea mai recentă modificare, am pus și un bec Philips GT200 puțin mai bun, cu o lumină mai puternică și mai albă. Alte modificări față de data trecută: un stropitor cu 3 duze, ștergătorul l-am mai schimbat încă o dată, îl schimbasem și atunci. Vă spuneam că cel original vine de 550 de mm, dar merge fără probleme și unul de 600. Sub capotă ați văzut deja francul DIY ieftin, care funcționează, adică n-am avut nicio problemă cu el, își face treaba, este la locul lui aici, n-am avut nicio problemă, stă foarte bine. O chestie care nu prea a rezistat, să zic așa, chederele pe care le-am pus atunci în decembrie. Au trecut iarna cu brio, dar când s-a încălzit afară, a început să se desprindă adezivul lor, adică chederul în sine, cauciucul, nu are nicio problemă, nu s-a deteriorat, dar adezivul nu a rezistat prea bine și s-a mai desprins în unele locuri, nu chiar peste tot. Spre exemplu, aici în față stă foarte bine lipit, pentru că stă tot timpul capota peste el și n-ar avea de ce să se desprindă, dar mai sunt locuri la portiera din spate stânga și pe la haion, o să vedem imediat. Da, cam atât în partea din față. În lateral, la fel, am pus niște capace verzi la prezoane. Oglinzile au suferit cele mai multe modificări. Le-am vopsit de 3 ori. Prima oară le-am vopsit în gri, în culoarea caroseriei, apoi când am schimbat numerele verzi, le-am vopsit în verde și acum le-am vopsit în negru metalizat și am dat și un lac lucios peste. Paravânturile le-ați văzut la fel montate într-un clip separat. De acestea nu pot să zic că sunt chiar mulțumit, pentru că sunt un pic cam înguste și nu-și fac treaba, adică la viteze de peste 70-80 km la oră, dacă mergi cu geamul deschis, se aude în continuare foarte mult zgomot, pentru că sunt cam înguste și mai ales aici în partea din spate este cel mai mult zgomot, pentru că se lovește aerul de stâlpul B. Dacă ar fi fost, spre exemplu, la Loganul tatălui meu, are și niște paravânturi și sunt aproape de 2 ori mai late și își fac treaba mult mai bine. Acestea, să zic, ajută în principal să mergi cu geamul deschis când plouă, pentru că nu îți mai plouă în interior. Pe geamurile din spate și pe lunetă, folie 95%. Ați văzut deja într-un alt clip că am îndepărtat acele bare de plafon, sunt lipite cu bandă dublu adezivă. Nu au niciun rost funcțional, adică nu pot pune bagaje pe ele, sunt pur decorative și mie nu mi-au plăcut, le-am dat jos. Am pus și o antenă aripioară de rechin, la fel aveți un clip dedicat pe canal. Iar în partea de jos, la portiere,
Acum este un pic murdar pentru că a plouat afară. Am dat jos acel colant portocaliu și am pus colantul negru fibră de carbon. Da. Și cea mai recentă modificare în zona laterală, am pus același colant negru și aici în spate, pe stâlpul C, așa în prelungirea zonei negre, astfel încât să creeze așa un efect de plafon plutitor, să zic. Da, se vede așa foarte frumos aici plafonul, cum se parcă plutește. A mie îmi place foarte mult cum a ieșit. Dați voi un like dacă vă place cum arată mașinuța mea pe exterior. Hai să mergem un pic și în spate. În spate la fel am pus aici în partea de sus a haionului, am pus același colant negru ca să se unească așa un pic cu zona asta și să dea un aer mai sportiv așa în spate. Da, vă spuneam folie 95% și pe lunetă. Aici în spate am îndepărtat sigla Spring și electric. Sunt lipite cu aceeași bandă dublu adezivă care era și pentru barele de plafon. Pur și simplu am încălzit cu un uscător de păr ca să se moaie adezivul și apoi le-am îndepărtat. Numerele verzi. Da, și pe aici, pe la portbagaj, s-a mai desprins din cheder. Ați văzut deja și chestia asta cu arcurile puse aici ca să se deschidă haionul când apeși pe buton, pentru că altfel rămâne blocat și trebuie să faci mișcarea aia în care tragi de haion în timp ce apeși pe buton. În interior, în portbagaj, am avut ceva bătăi de cap cu lampa, de fapt cu baza magnetică care e prins acolo. Asta ați văzut deja atunci în iarnă, este o lampă cu infraroșu și cu senzor de lumină. Se încarcă la USB și este foarte luminoasă, adică are 3 rânduri de LED-uri, dacă dau pe maxim fac discotecă aici în spate. Și banda asta magnetică se tot desprindea, pentru că aici este pâslă și nu stătea desprinsă și din când în când se mai cădea și a trebuit să pun niște adeziv, niște bandă de dublu adezivă mai rezistentă și mai groasă. Dar tăvița de portbagaj ați văzut-o și atunci în decembrie. Cam atât. Cam atât pe exterior, să mai vedem o dată. Și apoi să intrăm la interior. Hai să vedem ce modificări am mai făcut la interior. Ok, să dăm un pic scaunul mai în spate. Da, la interior, cea mai recentă modificare a fost să vopsesc rama media navului și de asemenea și aretoarele laterale. Inițial m-am tot chinuit să vopsesc doar acea dunguliță de pe margine care era portocalie. Am încercat să o acopăr cu verde, dar fiind foarte îngustă, tot timpul mâzgăleam și alături rama aceea neagră. Și plus de asta nu-mi plăcea nici acel piano black al ramei și am zis că mai bine o demontez și o vopsesc integral. Așa că am demontat-o. Dacă nu ați văzut clipul cu activarea boxelor spate, acolo am arătat cum se demontează, adică se trage destul de ușor. Se începe din partea de sus și iese rama. Iese cu aeratoare și cu butoane. Eu le-am demontat și pe acestea după ce am scos rama. Da, și apoi pur și simplu am vopsit-o în gri. Nu i-am dat încă un lac. Ar fi trebuit să am vrut să-i dau un lac mat și eu aveam dar lac lucios. N-am vrut să dau lucios ca să nu reflecte foarte tare lumina din el. Dacă vreți să vedeți procesul de demontare și de vopsire când o să dau cu lac, vă rog să-mi scrieți în comentarii. Apoi am renunțat la acel cablu în unghi de 90 de grade, pentru că în ultima perioadă am tot avut probleme cu el, se deconecta telefonul și mi-am luat un cablu mai scurt, cred că are vreo 20 de centimetri și un suport magnetic care are un sistem foarte bun de prindere aici în
în aerator și este foarte, foarte solid. O să vă las în descrierea clipului link către acesta. Ați văzut de asemenea această temă Full Dark este preluată de pe un site din Italia și eu am modificat-o puțin ca să fie și mai întunecată, să aibă toate fundalurile cât mai negre, da, și la ceas și la modul de noapte. Da, și rest ați mai văzut tot pe canal. Am modificat pentru Media Nav, am activat, vă spuneam, canalele audio pentru boxele spate. Încă nu mi-am pus niște boxe în spate pentru că este o operațiune destul de dificilă și necesită mult timp să tragi cabluri, să găsești loc, să montezi boxele și așa mai departe. Dar eu am canalele activate, am activat și acel profil pentru un bas mai bun. Ați văzut de asemenea că am înlocuit și boxele din față, am pus niște MTX-uri. Majoritatea modificărilor aveți clipuri dedicate pe canal. Am făcut multe modificări și în ECU, Welcome Live și Goodbye Lights, Follow Me Home, activat, modificat intervalele ștergătorului spate și multe altele. Toate acestea le aveți clipuri dedicate cu instrucțiuni și cu scripturi și cu tot ce trebuie. Le găsiți tot așa pe canal. Da, aeratoarele laterale, la fel am încercat inițial să vopsesc cu verde doar acel inel portocaliu, dar tot așa, din cauza că era foarte îngust, am măzglit cam tare aeratorul și până la urmă le-am vopsit în negru lucios, la fel cum sunt și capacele oglinzilor. Dar la fel, pentru capacele oglinzilor aveți tutorial de demontare. Altceva la interior, ați văzut, am pus aici o pâslă neagră ca să nu mai zdrângăne chestiile în acest compartiment. Au apărut între timp foarte multe persoane care fac aici accesorii la imprimantă 3D, dar eu vreau ceva care să aibă două suporturi de pahare. Toate designurile care am văzut până acum au doar un singur suport sau niciunul. Și chiar am rugat pe Facebook cineva care produce să facă un model cu două suporturi de pahare. Ați văzut covorașele de cauciuc tip tăviță din Dedeman. Își fac treaba foarte bine, chiar dacă nu se așează perfect și rămâne acea buză. Rețin foarte bine apa, nu s-au udat niciodată mocheta. De asemenea, husele, la fel le-ați văzut montate, eu sunt foarte, foarte mulțumit de ele. A rezistat foarte bine și au ajutat să nu mă încing atât de tare precum mușamaua vara. Cotiera, rate amsterdori, la fel, sunt mulțumit, își face foarte bine treaba. O folosesc și eu și soția când stă în stânga. La fel, cheia scurtată de mine, chiar dacă nu este un finisaj foarte estetic, eu sunt foarte mulțumit pentru că nu mai dau cu genunchiul tot timpul în cheie. Da, ați văzut și cum am făcut într-un clip dedicat. De asemenea, husa de piele pentru volan nu este un montaj chiar profesionist, dar nu m-a ajutat nici husa în sine, pentru că nu a fost destul de mare aici să acopăr această zonă care este mai bombată a volanului, dar în rest arată destul de bine, zic eu. Altceva la interior, la fel lampa de aici de sus care am pus-o pentru copii, văd că și acesta începe să se desprindă, pentru că la fel este aici pâslă și nu mai rezistă, nu mai ține banda. Da, este la fel o lampă, ați văzut-o cu acumulator. Cred că nici aceasta, nici aia din portbagaj, nu cred că le-am încărcat mai mult de 2 ori în 6 luni, deci au rezistat foarte bine. Acolo am mai montat și un suport din acela pentru cap, pentru copil, ca să doarmă la drum. În spate la fel
husele foarte bune. Acum legat de, nu știu ce probleme am mai avut, ce erori. Am avut 3 erori în total, în tot acest timp. Cea mai gravă a fost atunci când s-a blocat econometrul pe charge, pe acele 3 liniuțe și nu mai funcționa AC-ul. Am făcut un clip despre acest lucru. Probabil o să ajung, nu știu, ori în service, ori o să fac pe cont propriu, să verific nivelul de freon, pentru că acesta se pare că este principala cauză pentru acea eroare. Și de asemenea și nivelul scăzut de freon poate genera defectarea compresorului. O altă eroare a fost legată de radarul din față. Nu știu exact ce s-a întâmplat, adică am plecat la drum și am observat că era în bord o eroare, ceva de genul frânarea de urgență este dezactivată sau inactivă, ceva de genul. Nu erau nici condiții extreme afară, nu era nici radarul murdar, dar pur și simplu și-a revenit după vreo 10 km și-a revenit singură, adică a dispărut eroarea. Și am mai avut o eroare de la pneuri când am schimbat cauciucurile și am uitat să resetez acolo un bord. Cam atât, cred că am mai modificat din decembrie până acum în august 2022. Ce aș mai vrea să mai fac? Aș fi vrut să pun un scut acolo la motor. Știu că este acel model fabricat chiar în România, dar este de tablă, este destul de greu și are vreo 10 kg și este și cam scumpă, 350-400 de lei. Am tot așteptat să apară unul de plastic, dar încă nu este nimic disponibil pe piață. Nu știu, poate și niște jante, în principiu, ca să nu mai trebuiască să schimb tot timpul cauciucurile de iarnă-vară, să am set separat pentru fiecare. Da, cam atât cred că pentru astăzi. Cred că peste 90% din modificări le-am filmat și aveți clipuri dedicate pe canal. Vă spuneam astăzi doar așa un rezumat pentru cei care nu au urmărit până acum canalul meu și poate vor să modifice și mașina într-un fel. Deci am destul de multe tutoriale. Mulțumesc pentru atenție, nu uitați de like, share și abonare și ne vedem data viitoare.